Bună ziua, sunt doctora Luca Angheloiu și vă prezint emisiunea De vorbă cu doctorul. Astăzi avem o altă invitată, pe doamna doctor Cătălina Păcurar, medic primar oftalmolog la Clinica de Diagnostic și Chirurgie Oftalmologică Optic Cristal. Bună ziua! Ne-am întâlnit ca să lămurim câteva aspecte legate de dilemele pacienților în această specialitate. Doamna doctor, colaborăm și ne cunoaștem de foarte mulți ani. Vă rugăm să ne spuneți în primul rând care este diferența dintre o consultație optometrică și una oftalmologică. E o dilemă, cum ai spus tu, a pacienților, dar care în ultimii ani un pic s-a lămurit. Există clinici și cabinete de oftalmologie cu medici, oftalmologi, și există cabinete de optică unde consultă de obicei optometriști. Optometriștii sunt ajutorul oftalmologilor. Ei au o pregătire foarte serioasă, mi se pare că 4 ani de facultate și master, cel puțin optometriștii din clinica noastră, asta e pregătirea lor. Și ei știu să facă o consultație oftalmologică primară, de bază, acuitate vizuală, tensiuni intraoculare și știu să prescrie ochelari, ceea ce e foarte important. De la punctul acesta încolo intervine specialitatea de oftalmologie, unde medicul știe să pună un diagnostic, să facă examene de fund de ochi, să facă tomografii, câmpuri vizuale și așa mai departe. Optometriștii din clinici știu să lucreze și cu aparatura biometrii, câmp vizual, OCT-uri, dar ei nu interpretează. Ei fac numai investigația. Deci o consultație simplă pentru o schimbare a unei perechi de ochelari e absolut normal să o faci într-o optică cu un optometrist și optometristul constată ceva modificări sau ceva care nu pare a fi de competența lui și trimite mai departe la oftalmolog. Spuneți-ne, vă rog frumos, care sunt factorii care concură în stabilirea unui diagnostic corect oftalmologic? Pentru mine, anamneza, adică discuția amplă cu pacientul, este cel mai important aspect. Din facultate am învățat că dacă ai răbdare să asculți pacientul, el își spune diagnosticul, în ghilimele. Am constatat lucrul ăsta prin experiență, discuția cu pacientul, răbdarea de a afla istoricul, de a vedea ce tratamente a făcut, ce investigații a mai făcut, de ce anume se plânge, chiar dacă ți se pare că la un moment dat se trece pe un alt plan, răbdarea de a-l asculta și de a pune întrebări înainte de a face examinarea, cel puțin în oftalmologie e cel mai important lucru. La noi chiar și faptul că mă uit ochi în ochi și văd aspectul ochilor, văd dacă mă fixează, încotro se uită, dacă are un strabis, dacă fug ochii. Văd multe lucruri doar la privirea la lumina zilei, așa se și începe examenul oftalmologic. După care urmează toată pleiada de investigații și de aparaturi super complexe și complicate. Deci, diagnosticul oftalmologic, după părerea mea, 50% e un diagnostic de anamneză și de examinare. Pot spune un diagnostic rapid oftalmologic, de asta îmi și place specialitatea asta. Există vreun medic care să poată rezolva absolut orice diagnostic oftalmologic în clinică sau în spital? Aveam noi impresia asta și probabil când eram mai tineri ne gândeam că o să fim medicul care rezolvă tot în specialitatea lui, dar tot de la un cap la altul. După cum știi și tu, cred că și în specialitatea ta sunt anumite subspecialități. Trebuie să știi de toate, dar nu cred că trebuie să faci de toate. Eu, de exemplu, sunt specializată în chirurgia polului anterior. Cea mai frecventă operație din oftalmologie e chirurgia cataractei și tot ce ține de polul anterior. Am colegi care s-au specializat în chirurgia polului posterior. Deci, faptul că facem o subspecialitate în specialitatea ta, cred că îți dă siguranță. Și nu cred că există un medic care să facă bine și foarte bine și dezlipiri de retină, și cataractă, și strabisme, să ocupe și de copii. Cred că e bine ca să existe aceste mici diferențieri în cadrul specializării. Și asta fiecare medic după preferințe, când începe să facă specializarea. Este oftalmologia o specializare ușoară, o specialitate comodă? Așa am crezut. Așa am crezut când am avut de ales la rezidențiat.
am crezut că e foarte ușor, că e vorba de ochi și ochi, de fapt de un ochi, un organ, că amândoi sunt la fel. Și mă gândeam că o patologie prea vastă nu poate fi. Asta la început și în momentul în care am intrat, într-adevăr, în specialitate, mi-am dat seama că am judecat absolut greșit. E o specialitate frumoasă, cu satisfacții imense, dar foarte grea și cu o curbă de învățare foarte lungă. Am colaborat, după cum bine știți, și în sistem de stat și în sistem privat. V-aș ruga să ne spuneți de ce sistem privat. De ce am ales sistemul privat? Da. Sigur că am început în sistem de stat. Amândouă. Am început la Spitalul Militar și acolo am fost mulți ani și medic generalist, înainte de a fi oftalmolog. Eu sunt medic militar și mi-a prins foarte bine. Sistemul de stat este un sistem care mi-a dat mari satisfacții. Mi-am făcut ucenicia, dar mi-am dat seama că la un moment dat vreau să ofer, când am fost în stare, vreau să ofer altceva pacienților. Oftalmologia e o specialitate care se pretează pentru chirurgie ambulatorie. Pacienții vin, după cum știi, petrec o perioadă de timp cu noi, facem operația și ei pleacă imediat și sunt pe picioarele lor, nu trebuie să stea în convalescență, nu trebuie să stea internați, nu trebuie să stea la pat. Deci oftalmologia în sistem de stat, într-un spital amplu, cu multispecialități, după părerea mea, nu-și prea are locul, pentru că este o specialitate de acțiune. Pacienții vin și pleacă, ei sunt în sistem ambulator. Ori aglomerația asta și fluxul ăsta într-un spital de stat poate fi asigurat mult mai greu și mai dificil. Și atunci când vedeam pacienți stând în picioare sau stând doi într-un pat sau așteptând foarte mult timp cu formalități, internări, externări, mi s-a părut că pot să fac altfel și mai frumos. De aceea am ales zona de privat să ofer o altă experiență pacienților. Mi-am dat seama că e foarte importantă experiența asta lor. Știm că sunt foarte multe clinici private. Cum reușiți să fiți competitivi? Așa este, pe o asemenea piață? În Brașov sunt foarte multe clinici private. M-am gândit și eu și am ajuns la concluzia că e foarte important că această clinică privată este visată, gândită și condusă de un medic, adică de mine. Și nu de un investitor sau de un fond de investiții care vrea să obțină profit dintr-o clinică privată. Mi se pare important că e o clinică de monospecialitate, deci este clinica Opticristal. Nu este o clinică cu multe specialități și în care trebuie să existe o colaborare, o sinergie între specialități, în care trebuie să se obțină cumva global un profit. Este o clinică care se ocupă doar de oftalmologie, e condusă de către un singur om și un singur medic și care ia decizii împreună cu echipa acum, cu colegii mei, dar faptul că nu profitul a stat pe primul plan, ci experiența pacienților și bucuria mea de a lucra într-un asemenea mediu, cred că asta diferențiază mult. Să nu fii un mall medical, ci să fii un butic, o clinică butic. Să te ocupi de un singur lucru și să-l faci foarte bine. De aceea, cred că acest sistem nu va muri niciodată, chiar dacă răsar aceste mall-uri medicale. Dar pacientul vede clădirea frumoasă și tot aspectul ăsta impresionant al acestor clinici și totuși vine într-o clinică mică, frumoasă, cu o atmosferă de familie, la un anumit medic. Deci numele medicului contează mult. Știm bine că este un brand brașovean deja de 20 de ani, clinica Opticristal. Totuși, 2-3 factori care v-au adus succesul, ce ați avea de enumerat? Dragostea cu care am început să fac aceste intervenții chirurgicale și satisfacția enormă de a putea reda vederea oamenilor. După cum știi, cataracta este operația cea mai frecventă și afecțiunea care îi aduce pe oameni la noi. Este cea mai frecventă operație din lume. La cei care plătesc casele de asigurări,
în străinătate plătesc aceste operații prin casă, au o evidență și cei mai mulți bani sunt dirijați către această intervenție pentru că ea este cea mai frecventă. M-am mirat și eu, dar așa este. Și faptul că am putut să fac lucrul ăsta într-un mediu frumos și pacientul să primesc feedback-ul pacienților de cât de mulțumiți și cum au trimis alți pacienți și cât de bucuroși sunt că experiența lor a fost frumoasă, că operația a durat puțin, că aparatura e performantă, că nu i-a durut, că echipa s-a purtat foarte frumos cu ei. Toate astea mi-au dat speranță să merg mai departe. Mă gândeam acum legat de specialitatea dumneavoastră, ne putem lega puțin și de anestezia pacienților, probabil, faptul că în trecut se făcea o anestezie generală, iar acum au apărut anestezice noi, topice, picături, nu mai este obligatorie intervenția cu anestezie generală, bănuiesc că și acesta este un factor care concură. Foarte important, pacienții toți mă întreabă despre anestezie, pentru că știi foarte bine din specialitatea ta. Nu știu cât le e frică de operația în sine și de mâinile mele acolo la ochi, dar anestezia pentru ei este ceva înfricoșător, un mit, că nu te mai trezești, că se întâmplă lucruri, că rămâi cu dureri de cap, oricum. Faptul că s-a transformat de la anesteziile acelea retrobulbare sau generale la anestezie topică cu niște picături sau niște geluri, contează însă mult prezența anestezistului lângă ei, dar lucrul ăsta e un plus și uite că în sistem privat poți face lucrul ăsta mult mai ușor. Singură sau în echipă? Evident, în echipă. Am pornit singură, dar mi-am dat seama că fără echipă nu aș fi fost niciodată unde sunt. Și echipa înseamnă de la colega mea care răspunde la telefon pentru programări, care este prima persoană cu care pacientul ia contact, deci cât de importantă e vocea ei, informația. Deci o persoană pe care nu o cunosc, până la recepția, când ajung în clinică, asistentul, optometristul care îl preia, la operație asistenții de lângă, colegii care pun picături, anestezistul, totul trebuie să fie perfect și îmi dau seama că fără o piesă din puzzle-ul ăsta nu aș putea să funcționez. Deci echipă lărgită și cel mai important lucru. Ne povestiți atât de frumos, atunci vă rog frumos să faceți o comparație sau să ne spuneți cum este văzut un medic român în străinătate, la congresele la care ați participat. În primii ani în care am fost la congrese, cred că prin anii 2000, am fost în Germania pentru că știu limba germană și a fost primul congres internațional la care am îndrăznit să particip. Aproape că nu știau că oftalmologia există în România. Unii nu știau nici exact unde e România. Cu timp, pentru mine atunci congresul acela a fost ceva ASF, dar anii au trecut și noi am preluat, România a preluat din urmă ultima generație, ultima tehnologie. Dacă cei dinainte, cei din vest aveau deja tehnologia asta, dar ea îmbătrânise, noi am preluat ultimile apariții și sigur acum clinicile noastre sunt mult mai modern dotate decât clinicile lor care sunt un pic mai vechi. Am avut niște colegi în vizită și au rămas uimiți că ei nu și-au permis. Asta e, noi ultimii veniți am preluat ce era deja cel mai bun. Oftalmologia la ora asta în Brașov, în România, nu se diferențiază cu nimic față de alte clinici, inclusiv peste ocean. Toată dotarea pe care o avem aici este dotarea lor, iar aș putea zice că pregătirea noastră practică este poate un pic mai serioasă decât a lor, unde teama de a nu fi dați în judecată ei reține. Deci oftalmologia brașoveană, oftalmologia din România este la nivel internațional. Considerați că are Brașovul oftalmologi buni, foarte buni? Se întâmplă, redirecționați pacienții către alte centre, cum ar fi Târgu Mureșu, Iașu, Bucureștiu? În Brașov există oftalmologi buni, există clinici private serioase. Noi, în clinica noastră, am făcut în așa fel încât să nu avem nevoie să redirecționăm pacienți. Tot ce putem face aici, în clinică, pune un diagnostic cert
Nu avem nevoie să trimitem în alte locuri pentru diagnostice pozitive. Ce nu facem la noi în clinică sunt copii în anestezie generală pe care îi redirecționăm către clinici din București și acolo sunt puține care fac lucrul ăsta. Știi foarte bine că acolo e nevoie de cu totul și cu totul altă dotare și în rest facem absolut tot ce există patologie oftalmologică. Patologia tumorilor canceroase o redirecționăm către un medic din București care se ocupă de lucrul ăsta. În rest suntem total pregătiți pentru orice patologie, inclusiv de pol anterior, inclusiv de pol posterior. Pentru un medic extrem de devotat profesiei și pacienților, îi vom adresa, doamnei doctor, și câteva întrebări personale. Dacă ar fi să mai alegeți încă o dată, oftalmologie sau nu? Cu certitudine, da. Cu certitudine. Da. Ați avut vreodată vreun gând să primiți vreo ofertă sau să acceptați vreo ofertă din străinătate și să plecați? N-am vrut niciodată să plec. N-am spirit aventurier. Sigur că am primit multe oferte și cred că și zilele trecute, dar niciodată n-am vrut să plec. Cel mai vârstnic pacient, de exemplu, de care vă aduceți aminte, eu îmi aduc aminte să vedem dacă este vorba despre același pacient. Cred că un pacient de 101 ani. 101 ani, da. Un veteran de război. Da. Da. Și după aceea, cred că 97, dar sunt din ce în ce mai mulți pacienți vârstnici cu mult trecuți de 90, da. Și dacă bine mi-aduc aminte, a fost rezolvat la Spitalul Militar. Da. Cum vă descrieți printr-un cuvânt? Norocoasă. Cu siguranță am putea spune. Când iese un medic la pensie? Da, e un gând care mă bate, pentru că mă apropii ușor. Eu cred că un medic trebuie să iasă la pensie în momentul în care a lăsat în urma lui alți colegi pregătiți de către el. Și mai ales când simte că nu mai dă același randament. Acum, în zona mea de chirurgie, mă gândesc că am să ies la pensie dacă am să simt că nu mai am aceeași dexteritate. Am să ies la pensie dacă am să-mi dau seama că încurc colegii care mi-au preluat ștafeta și că ei vor face ce au învățat la standarde înalte și cred că am să ies la pensie nu foarte târziu ca să pot să mă mai bucur de un pic de libertate și de liniște. Nu vă prea cred, dar vom vedea. Ce vă liniștește după o zi de operație? Natura, cafeaua și țigarea. O altă întrebare ar fi familie sau carieră? E o întrebare grea, mi-am pus-o de când am intrat la medicină. M-am căsătorit foarte repede și deja atunci mi-am dat seama că ar trebui să aleg între carieră și familie. Ce-i drept, am încercat să le fac pe amândouă în aceeași măsură, nu știu dacă mi-a ieșit. Probabil că dacă n-aș fi urmat această carieră, aș fi fost mai devotată în familie. Probabil că dacă n-aș fi avut familie, aș fi fost carieristă desăvârșită sau poate aș fi fost mai bună în ceea ce fac. Dar am încercat să le fac pe amândouă, cu toate că știm proverbul că parcă nu iese să faci două lucruri deodată. Am încercat și m-am străduit și poate au fost momente în care am pierdut în familie pentru carieră, poate au fost momente în care am lăsat un pic motoarele și m-am ocupat de familie, dar am încercat să fac ceea ce cred că facem toți și cred că și tu ca femeie medic știi lucrul ăsta, că ne dedicăm, încercăm să ne dedicăm și într-un loc și în celălalt și cred că ne iese sau nu, dar nimeni nu e perfect. Așa este. În încheiere, poate ne povestiți o întâmplare hazlie, ceva interesant din mulțumirea vreunui pacient vis-a-vis de operația făcută. Pacienții sunt feedback-ul de la pacienți și faptul că această intervenție chirurgicală este cu un efect atât de rapid, deci a doua zi când pacientul îi se scoate pansamentul,
mulți din ei au senzația asta pe care o vezi prin filme, cu wow, ce bine văd. Am mai văzut niște filmulețe pe Facebook cu niște copii care îi se pun ochelari și expresia aceea de uimire. Am văzut de multe ori lucrul ăsta și asta îți dă putere maximă. Am văzut și pacienți care n-au nicio reacție. Cel mai hazliu lucru care mi s-a întâmplat nu ține neapărat de reacția pacienților după operație, ci de un pacient care a vrut să fie foarte, foarte drăguț și știi că pacienții dacă comunică cu tine că e o reacție de prietenie sau că știu pe cine, membrii din familie, cumva poate îi tratezi mai frumos, ceea ce e egal pentru mine dacă sunt prieteni sau nu, tratez la fel, dar ei încearcă să te anunțe că o cunosc pe doamna doctor Angheloiu sau că au cunoscut-o. Și unul din pacienți, vrând să fie atât de drăguț, aici în clinică mi-a spus: doamna doctor, să știți că eu am cunoscut-o pe mama dumneavoastră, care era medic oftalmolog la Spitalul Militar. Și eu am spus: să știți că nu era mama mea, ci eu eram. Am slăbit mult și s-a părut că nu mai semăn cu personajul respectiv. Săracul s-a înroșit, dar asta i-am spus: nu trebuie să vă supărați, e cel mai frumos compliment. Deci înseamnă că am întinerit și cea de acolo era mama mea. Asta mi-aduc aminte. Pacientul nu s-a mai întors la consultații la noi în continuare. A rămas foarte, foarte jenat, dar a fost într-adevăr un compliment și mă distrez și acum când îmi aduc aminte că am fost cândva mama mea. Îi mulțumim foarte mult doamnei doctor Cătălina Păcurar, o prezență extrem de carismatică, nu numai în platourile de filmare, ci și în viața de zi cu zi, aș spune chiar și psiholog pentru fiecare sufletel care trece pragul acestei clinici. Vă mulțumim foarte mult, doamna doctor, și ne vom mai revedea și cu alte ocazii. Vă mulțumim, la revedere! La revedere!